Vă salut, dragi prieteni, grădinari mai mici, mai mari. Nu puteam să las să treacă sezonul căpșunilor fără să abordăm acest subiect. Și iată, astăzi vorbim despre căpșunii la jardinieră sau căpșunii la ghiveci. Pentru că acum 2 ani, când am făcut stratul de căpșuni și vi l-am arătat, v-am spus, voi încerca să cresc căpșuni și în jardiniere. Așa, experimental să zic, cu toate că eu am mai crescut și înainte, dar are niște avantaje această metodă de a cultiva căpșunii în ghivece sau în jardiniere. Cum procedăm când cultivăm căpșunii în jardiniere și care sunt acele avantaje de care vorbeam mai devreme, vă spun în continuare. Un prim avantaj al cultivării căpșunilor în jardiniere este că nu ne trebuie foarte mult pământ. Pământul de care au nevoie căpșunii este unul bogat în materie organică. Deci putem să luăm pământ din grădină, să îl îmbogățim cu braniță, de exemplu, o braniță matură, cu compost, cu vermicompost, în orice caz un pământ bogat pe care îl așezăm în jardiniere. Distanța între plante ar trebui să fie cam 15 cm. Lasă-mă, te rog, să vorbesc, da? Și ne jucăm mai târziu. Deci 15 cm între plante, pleacă de aici. Și de unde facem rost de plante? Putem să le cumpărăm de la magazin în pahare individuale sau putem să cumpărăm de pe internet, de obicei, stoloni cu rădăcina nudă sau putem foarte frumos, dacă avem deja o cultură de căpșuni în grădină, să ne facem propriile răsaduri de căpșuni. Vă arăt acum imediat cum putem să procedăm. Am pregătit aici 2 ghivecele. Este momentul în care căpșunii sunt în plină fructificare. Fructele se coc, mai sunt încă multe care urmează să se coacă, cea că am terminat de înflorit, ce am aici în jardiniere, dar iată că încep să apară și stolonii. Stolonii sunt aceste creșteri care pleacă de la rădăcină și au în vârf niște frunzulițe. Ca să obținem o plantă nouă, pur și simplu, acest stolon trebuie să intre în contact cu pământul. Și ce facem? Putem așeza ghiveciul aici, ia să dau mai aproape. Deci, am făcut loc pentru acest ghivecel. Iau stolonul, îl așez cu plântuța în formare pe pământ, în ghiveci, și ca să stea acolo fixat, vă arăt o șmecherie. Am aici o creangă de la forsiția pe care tocmai am tuns-o. Și eu am nevoie de o scoabă. V-am arătat data trecută, când am înființat stratul de căpșuni, cum folosesc eu scoabe ca să fixez plantele în ghiveci. Dar de data asta nu am scoabe și uite ce o să fac. Fac așa. Deci iau aici această crenguță, am tăiat ce a fost de tăiat, îi fac un pic de vârf și am format un cârlig. Ce fac cu cârligul? Îl înfig în pământ și cu ajutorul lui fixez plântuța. Sper să nu facă forsiția rădăcini mai repede decât căpșunelul, dar chiar și așa se vor împăca ele cumva. Și las așa până când se vede planta crescând foarte frumos, după care pot să tai această legătură cu planta mamă și să îndepărtez ghiveciul de aici. Cel mai important este să avem grijă să îl udăm, să nu rămână fără apă, pentru că se usucă și se va usca și noua plantă care este în formare. Dacă avem căpșuni în grădină și vrem să-i înmulțim, să ne facem și jardiniere sau avem jardiniere și putem să le punem undeva în contact cu solul, mai există o variantă, pur și simplu să lăsăm stolonul să crească suficient de lung ca să ajungă în contact cu pământul și acolo el va forma rădăcini. Bineînțeles că trebuie să fim atenți, să nu pierdem controlul cu acești stoloni care se înrădăcinează destul de haotic și care la un moment dat vor ocupa tot spațiul. Deci trebuie să fim atenți cu ei, dar este o variantă mult mai simplă care nu ne dă prea multe bătăi de cap. Până în luna august, stolonii vor fi
cu siguranță înrădăcinați, da? La începutul lunii august putem să îi mutăm la locul definitiv în noi jardiniere, pentru că asta ne-am propus astăzi, sau ghivece. Și cu atenție trebuie să-i plantăm, astfel încât rădăcina să intre în sol, iar la nivelul solului să fie mugurele central. Da? Mugurele central nu se îngroapă, toate frunzele și mugurașul trebuie să rămână deasupra solului și rădăcinile în sol foarte bine înfipte. Unul din avantajele cultivării căpșunilor la ghiveci sau la jardinieră este faptul că aceste ghivece sau jardiniere sunt mobile și putem să le așezăm unde vrem. Eu le-am adus pe astea din grădină, vă spun sincer că nu le țin aici, că e destul de multă umbră aici pe terasă, dar dacă vrem să le ținem la soare, le putem așeza la soare. Căpșunilor le place foarte mult soarele, trebuie să aibă 7-8 ore de soare pe zi ca să se dezvolte frumos și să fructifice mult și să aibă și căpșunile dulci. Și asta contează mult, să fie soare. Deci le putem așeza unde vrem. Și în acest context vă spun așa, că e foarte bine, dacă avem solar, să le ținem iarna în solar. Și primăvara vor intra în vegetație mult mai repede decât căpșunele de afară. Vă spun că așa am procedat în 2 primăveri la rând și am avut căpșuni mult mai repede. Pe de altă parte, dacă avem căpșunele așezate la soare, stratul de căpșuni, așa cum am și eu și v-am arătat cum l-am făcut într-un videoclip, vi-l las în descriere, îl avem la soare, putem să ținem jardinierele undeva la semi-umbră. Și în felul acesta nu se vor coace căpșunii la fel de repede cum se coc cei din strat. Deci jonglăm cu treaba asta cum vrem. Un alt avantaj ar fi când nu avem grădină prea mare și nu ne permitem să ținem locul ocupat cu căpșuni în defavoarea legumelor, roșii, ardei, castraveți, dovlecei, cine știe ce ne dorim mai mult și sunt mai importante pentru alimentație, poate, decât căpșunii. Și atunci, uite așa, așezăm căpșunii pe terasă, putem să-i punem și etajați, putem să facem tot felul de improvizații, pe scară, pe paleți de lemn am mai văzut, tot felul de idei trăznite care ajută oamenii care nu au teren foarte mult să se bucure și de căpșuni. Un dezavantaj pe care îl văd eu așa comparativ cu căpșunii pe care îi avem în pământ este faptul că pământul în jardiniere se usucă mult mai repede și trebuie să fim un pic mai atenți cu aspectul ăsta. Să-i udăm mai des, da? Să-i udăm în fiecare zi, pentru că cel puțin când este foarte cald, se usucă rău de tot și noi trebuie să-i udăm tot anul, nu după ce au fructificat, uităm de ei. Uităm de ei, vă spun eu, se usucă. Că i-am uitat într-un an și praf s-au făcut. De atunci m-am învățat minte și ce am făcut? Am instalat un furtun de picurare. Un furtun cu găuri la 15 cm distanță și în felul ăsta, punând jardinierele în linie, furtunul ăla alimentează destul de bine cu apă tot pământul din jardiniere și nu mai am probleme. Adică în momentul în care dau drumul la apă prin grădină, automat se udă și căpșunii. Și am scăpat de problema asta și vă recomand să nu uitați să udați căpșunii, pentru că se vor usca și e păcat. Ce mai putem face pentru a elimina evaporarea apei prea rapidă din jardiniere și pentru a ușura munca asta de plivit buruienile, că dacă punem raniță e foarte posibil să apară și buruienile din raniță, este să mulcim. Fiind jardiniere, e clar că mulciul trebuie să fie ceva mai fin, adică nu putem pune paie mai greu, niște paie mărunțite, eventual lăsate vreun an, 2, așa să îmbătrânească și apoi se pot mărunți mai ușor. Sau putem pune tocătură de lemn, sau putem pune o iarbă uscată și mărunțită și tot așa pe sub căpșuni. Important este să existe un strat de mulci. Cel mai bun și mai bun este un mulci format din ace de pin sau ace de brad. Dacă aveți prin apropiere o pădure de brad sau de pin sau știu eu, poate chiar un pin
prin fața blocului sau prin curtea școlii sau undeva, adunați acele care cad toamna sau cad tot timpul, că pământul e plin de ace conifere de obicei, și le folosiți la mulcirea căpșunilor din jardiniere, pentru că solul la căpșuni e bine să fie ușor acid, între 5 și 7, așa le place lor cel mai mult. Și punând acest mulci cu ace de conifere, într-un fel intervenim așa în timp în micșorarea pH-ului. Vă spuneam că am ținut 2 ani la rând căpșunii în solar, dar să știți că i-am ținut și afară. I-am lăsat pur și simplu acolo unde au stat toată vara și nu s-a întâmplat nimic. Sunt căpșuni rezistenți, cei drept, că n-am avut probleme să înghețe. Dacă nu aveți solar, e bine să căutați un soi rezistent. Și cred că bine ar fi la căpșunii din jardiniere să fie soiuri remontante. Eu nu am soi remontant, am un soi care cred că este soiul Jolie, după caracteristici așa. Produce o singură dată pe an, dar căpșuni moi, gustoase, zemoase, dulci și foarte bune. Eu le prefer în fața celor remontante sau poate nu am găsit încă soiul care să îmi placă. Mai caut. Un alt avantaj al căpșunilor cultivați în ghivece și jardiniere este faptul că nu intră niciodată în contact cu solul. Ei fiind la înălțime, stau feriți de umiditatea excesivă, lucru care duce la boli, la putregaiuri și e destul de greu să intervenim să îi vindecăm. Totuși, trebuie să avem grijă de ei și să îi tratăm, la fel cum tratăm și căpșunii din grădină, adică preventiv să-i mai stropim cu soluții antifungice, cu insecticide bio și acaricide. Asta v-am mai povestit eu în videoclipul cu tratamentele pe care le aplic căpșunilor și vă invit să-l vedeți dând click pe linkul din descriere. Primăvara de vreme, după cules și toamna târziu, aproape de intrarea în iarnă, administrez un îngrășământ făcut dintr-un macerat de găinat sau de bălegar, în funcție de ce am, și cu insecticide, fungicide și acaricide preventiv îi stropesc periodic cu diferite macerate din coada calului, din urzică, cu extracte din plante, cu biopreparate, cu microorganisme benefice, cu ce aveți, puteți să tratați, cu ce știți că tratați în grădină preventiv, este foarte bine și pentru căpșuni. Un alt avantaj al cultivării căpșunilor în jardiniere este faptul că putem să nu avem grădină deloc și să creștem acești căpșuni pe balcon la bloc. Sigur, nu pot fi crescute la bloc murele, dar dacă aveți grădină, vă invit să vă uitați la acest videoclip în care am arătat cum am înființat mica noastră plantație de mur în grădină, bineînțeles. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!